Bine ai venit la Povești cu secrete. Aici afli adevărurile ascunse din spatele invențiilor și tradițiilor lumii. Povestea căsătoriei, cum a început totul. De ce s-au legat oamenii prin jurământ? Cine a hotărât prima dată că doi oameni trebuie să rămână împreună? A fost iubire sau nevoie? A fost o alegere sau o poruncă? Hai să descoperim împreună povestea secretă a acestei rânduieli vechi de mii de ani. Cine a inventat-o? Cum s-a schimbat și de ce a supraviețuit până astăzi? Capitolul 1. Când s-a inventat căsătoria, la început, oamenii nu cunoșteau căsătoria. Trăiau în grupuri mici, nomade, unde legăturile dintre bărbat și femeie erau scurte. Uniunile se formau din instinctul de supraviețuire, nu din iubire. Scopul era simplu: hrană, protecție și urmași. Copiii aparțineau comunității, nu unei familii. Când oamenii s-au așezat și au început să cultive pământul, ordinea a devenit necesară. Au apărut proprietatea, moștenirea și nevoia de stabilitate. Astfel, comunitățile au început să decidă cine trăiește cu cine și cum se împart bunurile. Așa s-a născut prima formă de căsătorie. Nu a fost o invenție romantică, ci una socială. A fost o metodă de a evita haosul. Cine rămâne cu cine, cine crește copiii, cine moștenește animalele și recolta. Căsătoria a adus ordine în viața oamenilor. Primele urme clare ale acestei idei apar acum peste 10.000 de ani, în Orientul apropiat. Săpăturile arheologice din Ierihon și Çatalhöyük arată case împărțite de două persoane, morminte comune și ritualuri de cuplu. Semnele indică legături stabile între bărbați și femei. Era începutul unui contract social. În triburile vechi, uniunea era decisă de grup, nu de sentimente. Bărbatul și femeia nu se alegeau singuri. Căsătoria era o alianță între familii, menită să aducă echilibru, pace și protecție. De aici a început drumul lung al unei idei care avea să devină lege, religie și tradiție. Capitolul 2. Căsătoria, o înțelegere între familii. Pe măsură ce au apărut civilizațiile mari, căsătoria a devenit o instituție socială. În Mesopotamia, în urmă cu aproximativ 5.000 de ani, exista deja un cod scris care reglementa relațiile de familie, codul lui Hammurabi. Acolo se vorbea despre drepturile soțului, obligațiile soției și zestrea familiei. Căsătoria era un contract, nu o alegere personală. În Egiptul antic, oamenii semnau documente prin care își împărțeau averea înainte de nuntă. Divorțul era permis, dar totul se făcea prin acordul părților, în fața martorilor. Iubirea nu era exclusă, dar scopul principal era protejarea moștenirii și continuitatea neamului. În India antică, căsătoria era considerată o datorie religioasă. Textele vedice descriau 7 tipuri de căsătorii, dar doar unele erau considerate sfinte. Familia alegea mireasă, iar unirea se făcea printr-un foc sacru. Dragostea venea uneori după ritual. În China, căsătoria era o alianță între două familii, nu între două persoane. Se făcea prin intermediari, iar horoscopul hotăra dacă uniunea este potrivită. Femeia părăsea casa părintească și devenea parte din familia soțului. În toate aceste civilizații, căsătoria era o legătură socială, politică și economică. Sentimentele contau puțin. Important era echilibrul dintre familii și stabilitatea comunității. Cine iubea greșit putea ruina o alianță, iar cine se căsătorea bine putea schimba destinul unui neam. Capitolul 3. Când legea și credința au făcut regulile, odată cu formarea statelor puternice și apariția religiilor, căsătoria a intrat sub autoritatea legii și a zeilor. În Grecia antică, căsătoria era o datorie civică. Bărbatul trebuia să se însoare pentru a da cetății urmași. Femeia nu avea drepturi, dar avea un rol sacru, să asigure continuitatea familiei. În Roma antică, căsătoria era și lege și simbol social. Existau mai multe forme, de la unirea liberă la cea oficială, recunoscută de stat.
Romanii au introdus divorțul legal, moștenirea între soți și protecția copiilor. De aici, multe reguli au fost preluate mai târziu de Europa creștină. În tradiția iudaică, căsătoria era un legământ religios. Contractul numit chetuba garanta drepturile femeii și obligațiile bărbatului. Totul se făcea în fața comunității și a lui Dumnezeu. În acea perioadă, căsătoria a devenit un act dublu, unul civil și unul sacru. Statul și religia au început să colaboreze. Oamenii se uneau nu doar pentru ei, ci și pentru lege și credință. Acum mai bine de 2000 de ani, în lumea romană și orientală, căsătoria era deja o instituție completă. Avea reguli, documente, ritualuri și pedepse. Divorțul era permis, dar condamnat moral. Infidelitatea era considerată o crimă socială. Aceasta a fost etapa în care căsătoria a devenit o regulă a lumii civilizate. Oricine trăia în afara ei era privit ca străin de lege și de credință. Capitolul 4. Când iubirea a schimbat totul. Evul Mediu a adus o schimbare majoră. Biserica creștină a preluat controlul asupra căsătoriei. În secolul al XII-lea, aceasta a fost declarată sacrament. Uniunea dintre bărbat și femeie nu mai era doar un acord, ci un jurământ în fața lui Dumnezeu. Preoții au devenit autoritățile care puteau uni și despărți oameni. Divorțul a fost interzis în aproape toată Europa. Căsătoria devenise indestructibilă, chiar dacă dragostea lipsea. Totuși, tot în Evul Mediu a apărut ideea iubirii romantice. Trubădurii din Franța au început să cânte despre dragoste, iar oamenii au început să viseze la unirea din afecțiune, nu din datorie. A fost o revoluție tăcută. În secolele următoare, ideea iubirii a continuat să crească. În Renaștere, artiștii au descris iubirea ca forță divină. În iluminism, filozofii au vorbit despre libertatea de alegere. Căsătoria a început să se mute din mâinile părinților în inima celor care o trăiesc. Revoluția franceză, la sfârșitul secolului al XVIII-lea, a introdus conceptul de căsătorie civilă. Statul a devenit autoritatea principală. Oamenii puteau să se căsătorească și să divorțeze fără aprobarea bisericii. Pentru prima dată, iubirea și libertatea au intrat în lege. A fost momentul în care căsătoria a început să se transforme în ceea ce cunoaștem astăzi, o alegere personală, nu o obligație impusă. Capitolul 5. Căsătoria azi, libertate, tradiție și schimbare. Secolul 20 a adus schimbări radicale. Femeile au obținut drepturi egale, acces la educație și independență financiară. Căsătoria nu mai era singura cale spre siguranță. Dragostea devenise alegerea principală. În același timp, divorțul a devenit acceptat și reglementat în aproape toate țările. Oamenii puteau pleca din relații nefericite fără stigmat social. Familia s-a redefinit. După anii 1960, mișcările feministe și revoluțiile culturale au schimbat complet imaginea familiei. Partenerii au început să se vadă ca egali. Căsătoria a devenit un simbol al libertății, nu al constrângerii. Tot în secolul 20, iubirea între persoane de același sex a început să iasă din umbră. Timp de secole fusese interzisă, pedepsită sau ignorată, dar în multe state, oamenii au început să ceară recunoașterea dreptului de a iubi și de a se uni legal. În anul 2001, Olanda a devenit prima țară care a legalizat căsătoria între persoane de același sex. În anii care au urmat, peste 30 de țări au făcut același pas. Pentru prima dată în istorie, căsătoria a însemnat libertatea de a alege oricare partener, indiferent de gen. În același timp, în multe culturi tradiționale, legile vechi încă rezistă. În unele state, femeile nu pot divorța ușor. În altele, căsătoria între persoane de același sex este interzisă. Lumea modernă trăiește o dublă realitate, libertate într-un loc, interdicție în altul. Totuși, tendința globală este clară. Oamenii se căsătoresc mai târziu, divorțează mai des și caută în relații mai multă egalitate și înțelegere. Căsătoria nu mai este o regulă obligatorie, ci o alegere conștientă.
Capitolul 6. Viitorul unei vechi invenții. Astăzi, căsătoria nu mai are o singură formă. Poate fi religioasă sau civilă, tradițională sau modernă, heterosexuală sau între persoane de același sex. Unii o consideră o tradiție sacră, alții un contract social care se poate schimba. Tehnologia a adus noi forme de legătură. Oamenii se cunosc online, se logodesc de la distanță, iar unele ceremonii se desfășoară virtual. Statul și biserica încearcă să țină pasul cu noile realități. În multe țări, parteneriatele civile au devenit o alternativă la căsătorie. Oamenii trăiesc împreună fără jurământ religios, dar cu aceleași drepturi legale. Conceptul de familie s-a extins. Nu mai înseamnă doar soț, soție și copii, ci orice formă de legătură bazată pe grijă și respect. De la legăturile tribale la uniunile moderne, căsătoria a trecut prin mii de ani de transformări. A fost lege, credință, alianță, datorie și iubire. A fost impusă, interzisă, reinventată, dar nu a dispărut niciodată. Concluzie finală. Căsătoria a fost cândva lege, apoi credință, mai târziu iubire. A trecut prin milenii și a rămas una dintre puținele rânduieli pe care omul nu le-a uitat. S-a schimbat lumea, s-au schimbat oamenii, dar dorința de a aparține a rămas. Pentru că, oricât ar evolua timpul, omul va căuta mereu același lucru, pe cineva lângă care să nu mai fie singur. Căsătoria a supraviețuit timpului și schimbărilor, pentru că, dincolo de tot, înseamnă dorința omului de a fi iubit și înțeles. Dar tu ce crezi? A ajutat căsătoria omenirea sau doar a schimbat felul în care trăim împreună? Lasă-ne părerea ta în comentarii. Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.